sus de toate cu rugăciunea, a stărui din toată puterea, să rămâi fidel familiei cu care te-a binecuvântat. Instinct, pe când omul judecă. Volumul este deschis cu două studii de mare importanță, studiul înalt preasfințitului Părinte Mitropolit Irineu, despre paternitate și filiație divină în lumina Sinodului de la Nicea din 325. De asemenea, este urmat de un alt studiu foarte important al Părintelui Episcop Johann Schneider despre sinodalitate și practica pe care o descrie Părintele Episcop în studiul excelenței sale. De asemenea, au fost lansate în prezența autorilor Adrian Marinescu și Alexandru Mihailă volumele dedicate Sinodului I Ecumenic. Acest proiect al meu s-a suprapus cumva cu un alt proiect al colegului și prietenului meu, domnul Alexandru Mihailă, și în acest an aniversar am avut un motiv de a le uni ambele proiecte și a publica aceste texte, aceste documente, cum spuneam, de importanță foarte mare. Sunt importante nu numai pentru conținutul lor,